Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc că sunteți minunați. Astăzi voi parcurge previziunile pentru energia zilei 30, să vedem ce ne spune această vibrație și ce încărcătură energetică are, atât la nivel astrologic, cât și în cărțile oracol și de tarot. Vă rog tare mult să luați de aici doar lucrurile cu care rezonați, ce nu să lăsați deoparte. În primul rând vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate, pentru sufletul vostru bun, pentru blândețe, mesaje, sprijin și suport, iar celor care sunteți aici pentru prima dată vă urez bine ați venit. Dacă considerați că rezonați cu mesajele și cu modul meu de lucru, vă invit să vă abonați și să apreciați clipul, pentru că asta mă ajută aici pe mine pe YouTube să continui activitatea. Așadar vom vorbi despre vibrația numărului 30, atât la nivel astrologic cât și la nivel energetic. În primul rând avem luna în Pești. Și luna în Pești este, la nivel de arhetip, o lună care este foarte visătoare și foarte idealistă. Se bazează foarte mult pe prezumția de nevinovăție, se orientează către frumos și către necondiționat, către imposibil care devine posibil. Pentru o lună în Pești totul este posibil, atât că este o lună foarte emoțională. Luna reprezentând subconștientul, luna este cea care face legătura dintre tot ceea ce s-a întâmplat și viitorul nostru prin acest moment prezent. Aici în Pești ne poate vorbi astăzi energetic despre ceva ce nu ne convine, despre o amintire, o memorie, un lucru care a rămas în conștiința noastră, dar pe care trebuie să le liberăm. Pentru că, uite, nu ne dăm seama că subconștientul ne șlefuiește practic percepția. Așadar, luna de aici din Pești face foarte multe aspecte tensionate cu Soarele, cu Venus, cu Jupiter. Luna și Jupiter pot aduce o explozie așa emoțională, pot aduce o dorință foarte mare de escapism. Dacă nu vreți să înfruntați ceva astăzi, este în regulă, vă puteți retrage. Peștii au nevoie de foarte multă liniște ca să poată opera în parametrii normali. Ideea de bază astăzi este să ne fie foarte clar care este scopul. Pot apărea mici discuții între femei sau pot apărea mici discuții între laturile noastre feminine, pentru că și bărbații și femeile au energie feminină, să ne simțim răniți, să luăm lucrurile personal sau să ne simțim izolați și dați la o parte. Un aspect bun pe care îl regăsim în astrograma momentului este unul care se formează între Uranus și Saturn. Uranus este tatăl lui Saturn, Cronos. Cum bine știm din mitologie, Uranus își ura copiii. Uite că astăzi Uranus și Saturn au acest dialog care ne permite nouă să facem lucrurile corect, matur, fără să avem nimic de împărțit, indiferent de relația pe care o avem cu ceilalți. Vine această zi și face puțină curățenie între ceea ce este corect și incorect, între legitim și ilegitim. Pot apărea mici discuții despre cine are dreptate, despre cine este îndreptățit să ia o decizie sau despre ceva autorități care pot face un mic abuz de putere. Marte în quadratură cu Pluto ne pot vorbi despre scântei, nervozitate, agresivitate, război pe alocuri, ceva ce este făcut cu furie, o grabă de nestăvilit. Atenție la șofat! Atenție la lucrurile pe care le spunem și la cât de repede reacționăm la ceea ce poate nu ne convine, pentru că este acea lună în Pești care ne atinge coarda sensibilă. Să nu mai vorbim despre faptul că Jupiter se regăsește lângă Venus și lângă Soare, acolo în Gemeni, deci pot fi chestiuni legate de bârfe, pot fi chestiuni legate de judecată pe nedrept. Pe de altă parte, putem auzi despre acte normative sau la nivel internațional despre evenimente care totuși restaurează un echilibru, așează cumva lucrurile în ordine, se face într-o oarecare măsură dreptate. Însă astăzi dreptatea nu se va face cu pumnul în masă. Pluto mai face și el un aspect destul de tensionat cu Chiron. Și este o poveste interesantă pe cer astăzi, pentru că titanii vorbesc cu giganții, vorbesc cu zei. Este așa un fel de armistițiu tăcut. Toată lumea astăzi cumva încearcă să se respecte măcar de ochii lumii, chiar dacă nu ne convine ceva anume. Pluto aici în tensiune cu Chiron
Chiron este în berbec, Pluton în Vărsător, ne invită către vindecare, dar profundă. Pot, din subconștientul nostru, astăzi să apară niște emoții, niște gânduri care sunt acolo în mod recurent și care ne declanșează, dar pe care astăzi le putem conștientiza, pentru că nu mai avem timp și vreme de pierdut. Asta ne spune Saturn în Pești, nu mai ai timp de pierdut. Trebuie să te maturizezi și să faci ceva dacă cumva latura ta feminină suferă. Mai este o poveste, Jupiter acolo lângă Venus, este o energie destul de interesantă pentru că poate păcăli ușor, un ideal. Dar să nu uităm că Venus, Afrodita, a fost cea care i-a oferit lui Paris mărul discordiei pe care îl avea de la Eris și Paris a ales-o pe ea, să o servească pe ea, să o slăvească pe ea. Iar Paris ulterior, știm bine în Troia că s-a îndrăgostit de Elena și ce război s-a pornit și cât dezastru a fost în urmă. Deci vedeți că avem această temă a conflictului, avem un măr al discordiei pe care putem foarte bine astăzi să îl refuzăm, chiar dacă poate promite mult, pentru că Venus este fiica lui Uranus și ea l-a mituit cumva pe Paris. Deci lucruri care sunt legitime sau ilegitime. Ai ceva de făcut, nu copia, ai ceva de făcut, fă ca tine, pentru că ai această capacitate, ai nodul nord în berbec, tu ești unic. Mergi pe drumul tău și lasă orice altceva în spate. Uranus te va ajuta cu Mercur acolo în conjuncție să identifici în tine gândurile, ideile tale proprii și originale. Atenție la conflicte, așa cum am spus, pe zona aceasta de relație, pentru că ceva mic se poate face mare, dar vestea bună este că și imposibilul devine posibil sau nimicul devine totul. Să vedem așadar ce ne spune ziua și voi merge pe fiecare zodie în parte. Pentru berbec vom lua un mesaj, pentru că este o încărcătură spirituală foarte mare astăzi, să vedem cum putem beneficia de ea și ne spune delicatețe, sentiment și frumusețe. Uite că unii berbeci s-ar putea să fie tentați de această energie venusiană astăzi, care ne satisface cele 5 simțuri. Sau poate vorbim aici despre stimă de sine, despre o lipsă de apreciere pe care poate o simțiți unii dintre voi astăzi. Și mesajul pentru voi aici este, chiar dacă viața nu-ți oferă trandafiri, uită-te bine și la buruieni și la celelalte plante și găsește frumusețea în ele. Da, pot fi ceva situații astăzi care să vă scoată realmente din minți și din zona de confort, dar asta nu înseamnă că nu le puteți rezolva. Așteptările. Pot fi chestiuni legate de abundență sau de treburi oficiale pe care astăzi să le aveți în conștiința voastră, să fie în sfera voastră de interes, sau pot fi niște așteptări pe care voi le aveți acum și par să nu se întâmple. Energia vă spune totuși că așteptările astea ale voastre vin dintr-o nevoie din subconștientul vostru, care poate nu are legătură cu persoanele la care vă gândiți voi acum sau cu chestiunile pe care vreți să le rezolvați. S-a infiltrat aici o carte, uite, o să o iau pentru voi, nu era în setul acesta, Faetonul, progres, vreau să rezolv ceva. Atenție la Marte și la Pluto. Puteți rezolva, dar nu rapid. Încercați să nu vă grăbiți, să luați lucrurile mai încet, să nu vă înfuriați și să nu vă supărați. 8 de spade. Vreți să ieșiți dintr-un blocaj, ceva nu vă convine, dar există o mână divină care vă oferă ajutorul. Și aspectul dintre Uranus și Saturn astăzi poate aduce în ziua voastră, în atenția voastră, ceva legat de familie sau de faptul că se tot repetă o situație, că vă simțiți voi sufocați. Veți vedea un fir de optimism pe care puteți construi. Și asul de spade. Veți căpăta claritate, veți ști exact ce aveți de făcut și cu cine. Aici, asul de spade și faetonul ne aduc practic calea liberă. Se deschid niște drumuri pentru tine, îți vin niște idei. Dacă ai avut un blocaj mental, este pentru că ești epuizat, pur și simplu psihic. Dacă nu ai comunicat cu cineva, până la urmă se întâmplă. Dar vezi, aici avem lumea și l-avem pe Jupiter. Iar Jupiter, acum fiind aici în energia asta mutabilă, fluctuează foarte mult.
Cineva aici trebuie să ia o hotărâre, fie în ceea ce te privește, fie tu trebuie să iei o hotărâre în privința acestui blocaj, pentru că ai remedii și soluții foarte bune la îndemână. Este doar o chestiune de timp, uite cum activezi aici intelectul. Pe 31 Mercur și Uranus vin cu o scânteie și te ajută să găsești soluția optimă la provocările pe care poate le ai acum. Poate fi ceva legat de niște taxe, de niște impozite, de niște datorii sau pur și simplu de situația financiară. Ai un stres care poate ține și de banii partenerului sau prin ceilalți. Trebuie plătite niște asigurări, niște facturi, ceva te stresează. Însă apare și soluția. Atunci când apare problema, apare și soluția. Întotdeauna. Cine are întrebare, are și răspunsul. Vă mulțumesc tare mult. Trec la următorul semn. Pentru Taur, să vedem ce mesaj ne aduce ziua, pentru că este o energie spirituală astăzi. Avem irisul, curcubeu. Când plouă, uită-te după curcubeu. Așteaptă și vei vedea că apare curcubeul. Când este întuneric, caută stelele. Da, nu este soare, poate nu totul radiază așa cum ai vrea tu, poate situația nu este așa cum tu ți-ai dori, însă există stele. Și stelele ne ajută să ne găsim calea. Vom găsi o soluție optimă. Poate apărea o soluție optimă. Copilul și numărul 18. Pe gradul 18 în Pește acum se regăsește Saturn. Maturizează-te. Încearcă să nu fii nerăbdător astăzi sau încearcă să nu abordezi situația ca un copil rănit. Sau poate situația din această zi te activează pe tine, te declanșează pe tine emoțional ca și în copilărie. Și dacă tu îți dai seama de acest lucru, vei avea capacitatea și maturitatea să o depășești și să vezi că poate lucrurile nu sunt într-atât de catastrofale precum ți le poți tu imagina. Poate fi o chestiune legată de copiii tăi. În această zi pot apărea pe aici, colo, provocări la nivel de sănătate cu copiii mai ales, dar de genul ușor, răceli, viroze și așa mai departe. 6 de monede. Dai și primești. Atenție la energia ta astăzi, pentru că dacă tu vei avea o abordare copilăroasă, evident că asta se va întoarce, imaturitate, în sensul că dacă ești nerăbdător să te duci să rezolvi ceva astăzi, nu vei rezolva neapărat, pentru că acolo vei găsi oameni care sunt și ei în aceeași provocare ca și tine sau nu-și fac treaba, abordează lucrurile superficial, etc. 6 de cupe. Poate fi vorba despre o împăcare cu cineva din copilărie, poate fi vorba despre revederea cuiva drag din copilărie, despre interacțiunea cu vreun prieten drag astăzi cu care n-ai mai vorbit de mult timp, care te ajută să rezolvi o chestiune importantă, sau dacă ai vreun conflict acum activ cu cineva, te-ai despărțit în relația ta de cuplu sau cu un copil, pot fi inclusiv și părinții implicați în această zi, lucrurile se aplanează. Aici este vorba despre respect și scară ierarhică, cine trebuie să ceară scuze și cui, cel mic, celui mare. Pot fi și chestiuni legate de rutină, de sănătate, dar îți revii. 4 de spade. Uite, nu comunici cu cineva și 5 de bâte. Și acest lucru te agită, te scoate puțin din minți, te înfurie. Energia te sfătuiește să lași lucrurile mai moale, să faci ceea ce vrei tu să faci, dar să fii conștient în permanență că s-ar putea să reacționezi astăzi și ulterior să-ți pară rău. Că dacă ai un conflict cu cineva, n-ai vorbit, nu comunicați, aici există sentimente și lucrurile se aplanează. Până la urmă, situația se remediază, există împăcare, există, da, o soluție, pentru că avem aici luna, niște acțiuni din trecut care acum se pot remedia. Deci există un viitor, există o soluție, o aplanare, un deznodământ care este unul optimist. Apare curcubeul. Vă mulțumesc tare mult. Trec la următorul semn. Pentru Gemeni, să vedem ce aduce această zi. Energia este una spirituală, așadar să vedem care este mesajul pentru voi. Înțelepciunea este darul trecutului, iar frumusețea, bucuria vieții este promisiunea viitorului. Ai capacitatea, ai experiența să
rezolvi o situație astăzi. Ziua pentru tine nu este ca și când aduce foarte multe noutăți. Dacă apar noutăți astăzi, vei ști cum să navighezi printre ele. Ce să faci, cum să faci, ce să spui și când să spui. O persoană falsă, atenție la contracte, atenție la bani, banii celorlalți, la parteneriate, la oameni care poate poartă măști, la niște lucruri care țin de autorități, să știți, sau este vorba despre o transformare, o situație care se poate transforma. Ceva ce trebuie gândit foarte bine, făcut foarte bine. O situație care necesită foarte mult astăzi inteligența voastră. Să fiți isteți, să fiți inteligenți și să nu vă lăsați păcăliți de aparențe. Pentru alții dintre voi, cineva aici este obsedat cumva, fie pe faima, pe succesul vostru, fie de voi și este geloasă cumva așa persoana asta. Să aveți grijă. 2 de spade, 4 de monede și asul de cupe. Înaltul preot. Cineva este gelos pe poziția ta. Cineva este amenințat cumva de energia ta. Astăzi tu ai o aură foarte puternică care intimidează oamenii din jur, posibil, și este aici o persoană care s-ar putea să spună lucruri foarte necinstite despre tine sau, atenție la ideea asta de mită. Uite, vreau să stăm de vorbă și îți dau ceva la schimb. Poate voi sau cineva vine către voi cu această abordare. Încercați să nu dați curs acelor discuții pentru că nu sunt în avantajul vostru. Pe de altă parte, aici, dacă cineva v-a greșit, există și reversul medaliei. Poate veni cu scuze pentru că nu s-a eliberat. Dacă sunteți într-un conflict, nu este pentru unii dintre voi aici finalul, ci mai degrabă este oportunitatea de a remedia și de a o lua de la început. Pentru alții dintre voi, când nu mai credeți că se poate face ceva, fix acum se rezolvă. Deci astăzi poate apărea pentru voi o soluție neașteptată, ceva ce nu mai sperați, nu mai credeți că se rezolvă. Puteți cunoaște unii dintre voi pe cineva. Atenție la gândurile voastre că vă sabotați, aveți pe cineva în minte, să nu faceți comparație. Și un lucru foarte corect, se întâmplă un lucru foarte corect sau voi aveți de corectat o acțiune, ceva anume, fapt care vă întoarce abundență și materială și spirituală, prosperitate. Deci o acțiune de-a voastră astăzi care are legătură cu a corecta ceva va aduce vouă și satisfacții financiare și personale. Înțelepciunea de a corecta, înțelepciunea de a face de această dată diferit lucrurile. Poate fi o frică, poate fi o decizie pe care nu vrei să o iei, se întâmplă ceva și vei avea parte de sprijin să iei această decizie. Atenție la plămâni, la tuse, la chestii care țin de respirație. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru rac, cu ce vine această zi? Prosperitate și compasiune. Prosperitatea și înțelepciunea ta astăzi vine din faptul că te poți bucura de ce ai în loc să îți dorești ceea ce nu ai. Este o zi în care recunoștința sau liniștea sufletească te pot ajuta pe tine să vezi o situație diferită. Așa ajungi tu astăzi la abundența asta spirituală și la o satisfacție pur și simplu. O decizie corectă. Trebuie să decizi cum te raportezi tu la o situație din viața ta astăzi sau pot fi niște chestiuni legale care pot ține de contracte, care pot ține de partea financiară, de niște drumuri pe care le ai de făcut, unde să încerci să te mulțumești sau să nu te dai bătut dacă nu ai rezolvat neapărat în acest moment o chestiune. Poate unii dintre voi aveți o dispută pentru ceva de genul drepturi de autor sau niște drepturi, dreptul meu, dreptul tău. Ce te îndreptățește pe tine să spui chestia asta? De ce crezi că ai tu puterea cuvântului sau supremația în această situație? Regina de monede, 2 de monede, 8 de cupe
și 8 de spade. Este o situație pe care vrei să o rezolvi și cumva nu știi cum să faci, pentru că te simți blocat. Încerci să iei o decizie, ai de cântărit, tinzi să faci ceva anume. Ai practic două opțiuni și înclini mai mult către o variantă anume. Ideea este că s-ar putea acea lună din pești să te facă astăzi să eviți să-ți asumi o responsabilitate și să-ți vină să fugi și de lume și de tine și de tot. Mai pot fi chestiuni legate aici de familia ta, tu să nu te simți apreciat, să te simți ca și când tu ești cel care susține casa astăzi și în jurul tău nu se produce decât risipă sau practic tu ești cel care pune mâncarea pe masă și nu ai niciun fel de satisfacție, nu-ți vine și ție nimic la schimb. Simți nevoia de apreciere, simți nevoia de o mângâiere și s-ar putea să te trezești singur așa peste zi, că ai nevoie și nu are cine să-ți ofere lucrurile acestea. Vei găsi o cale să ieși din acest impas și din acest blocaj, fie cu ajutorul unei energii feminine, fie făcând apel la rațiunea ta astăzi. Indiferent de natura conflictului sau de natura blocajului pe care tu îl ai aici, dacă vorbim despre o casă, dacă vorbim despre o moștenire, despre un proces sau pur și simplu despre niște blocaje care țin de întârzieri la plată sau contracte, clienți, indiferent ce poate însemna asta, vei găsi o cale să te îndepărtezi de acest stres și vei vedea că începând cu 31 mai, când se produce acea conjuncție dintre Mercur și Uranus, îți vine o idee sclipitoare cum să faci să abordezi lucrurile sau pur și simplu îți va veni intuitiv drumul pe care trebuie să mergi, vei ști care este decizia corectă pentru tine. Este o zi care este foarte orientată pe spațiu locativ, pe părinți trecut, copii, pe familie. Aici pot apărea mici provocări sau în legătură cu niște oameni care sunt ca și familia ta, pe care tu îi vezi așa. Încearcă să te liniștești pentru că pot fi niște așteptări nejustificate aici din partea oamenilor din jurul tău în ceea ce te privește și chestia asta pune pe tine o presiune foarte mare. Nu salvăm noi pe nimeni, s-ar putea să ai nevoie de mult somn și de multă liniște sau să te retragi puțin pentru a vedea de fapt care este soluția. Eu vă mulțumesc tuturor, trec la următorul semn. Pentru Leu, să vedem ce ne aduce această zi cu încărcătură spirituală. Avem joaca. Nici nu-i de mirare, pentru că arhetipul leului reprezintă copilăria și bucuria aceea pură. Bucuria unui copil este ceea ce îl face să radieze, dar este și fericirea, strălucirea adultului. Practic, bucuria copilului tău interior te bucură și pe tine ca adult. Poți avea parte astăzi de niște lucruri care te ajută să vindești niște răni din copilărie. Să spunem că, nu știu, în copilărie nu aveai voie să mănânci înghețată sau îți doreai să mănânci și nu se găsea la magazin. Astăzi cumva o acțiune, o activitate, o discuție îți bucură copilul interior și asta te va face pe tine să prinzi cumva încredere. Nu vei fi condiționat de ceva anume. Sau poate prin intermediul copilului astăzi îți vei regăsi și tu bucuria de a trăi. Puteți petrece timp cu copiii voștri și asta vă va ajuta și pe voi. O încheiere și soarele. Treceți peste o perioadă stresantă. Se încheie o perioadă nefastă, puneți capăt unui lucru sau unii dintre voi printr-o abordare și prin resemnare, așa cumva, veți vedea că veți spune, ei, lasă că rezolv eu cumva sau asta este situația, fac ce pot. Este o renaștere. Să știți. Regele de bâte, fix arhetipul vostru, 5 de monede, 3 de bâte, 2 de spade. Unii dintre voi vreți să vă mișcați, vreți să luați o hotărâre și nu puteți voi să acționați așa cum ați vrea, poate pentru că sunteți legați de copiii voștri, trebuie să țineți cont de ei într-o oarecare măsură sau sunteți departe de copiii voștri și acest lucru vă aduce cumva suferință.
Dar ideea de bază este următoarea. Tu poți să depășești orice obstacol astăzi, indiferent ce se întâmplă în jurul tău. Atât că nu trebuie să pui răul în fața lucrurilor la care te gândești. Fix despre asta este vorba astăzi. Oricum nu reușesc, oricum m-am săturat, poate sunt sătul de lucruri, de acțiuni. Uite, astăzi dacă nu pui răul înaintea lucrurilor bune, să spunem, vei reuși să rezolvi ceva foarte mare, foarte important. Dacă ai o discuție cu cineva sau te frământă faptul că cineva a fost arogant cu tine, te-a tratat pe nedrept, vei vedea că lucrurile se întorc, se schimbă. Vei vedea că iese soarele, vei vedea că există soluție și cavalerul de cupe. Vei vedea că toată energia va lucra în favoarea ta și până la urmă, dacă ai un premiu de primit sau vrei neapărat o soluție, un răspuns, o scuză, nu vor întârzia să apară. Cavalerul de cupe ne aduce o așteptare îndeplinită. A venit vremea să te și bucuri de viață după ce ai lucrat, ai făcut lucruri pentru casa ta sau ai așteptat un răspuns de la cineva care a dispărut în ceață. Pentru unii dintre voi trebuie să lăsați în spate ceva, pentru că ceea ce cărați voi aici, acest regret, vă blochează, uite, bucuria, vă blochează modul vostru de a vă manifesta și urmează să se întâmple ceva fabulos pentru voi. Primiți un mesaj neașteptat de la cineva drag, se întâmplă ceva efectiv neașteptat. Aveți parte de o surpriză frumoasă astăzi. Eu vă mulțumesc tare mult. Merg la următorul semn. Pentru Fecioară, să vedem ce ne aduce energia. Eleganță și răbdare. Natura nu se grăbește niciodată și cu toate astea o vedem crescând. Lucrurile se întâmplă într-un timp natural și organic. S-ar putea să așteptați să se rezolve o situație care nu pare să dea neapărat semne că s-ar rezolva în această perioadă, dar este pentru că nu a venit momentul sau să aveți un pic de răbdare pentru că lucrurile se așează în poveste. Orice altercație, conflict astăzi, orice strop gram de nerăbdare nu vă face bine, nu vă aduce rezultatul dorit. Un mesaj de îngrijorare. Voi vreți să vă găsiți liniștea sau prin această zi puteți înțelege că lucrurile au un sens divin, au un timp divin și cu cât sunteți mai calmi, cu atât veți rezolva mai repede. Mesajul acesta sau veștile pe care le așteptați sau pur și simplu activitatea din această zi pare să vă țină cu sufletul la gură sau unii dintre voi veți avea parte de înțelegere. Luna. Subconștientul, luna din pești, vreau să mă retrag sau poate aflu o veste care mă pune pe fugă sau vreau să rezolv ceva neapărat și mă enervează pe mine așa în mod direct că nu am fost băgat în seamă, astăzi lucrurile nu mi-au ieșit așa cum le-am planificat. Este o chestie din subconștientul vostru care vă apasă, o energie a copilului interior, dar care până la urmă obține ce vrea. 3 de monede, 9 de cupe și înalta preoteasă. Nu aveți toate datele problemei sau vreți să aflați ceva și rezultatele să știți că nu vor întârzia să apară. Acest mesaj, vă lipsesc niște date, poate primiți o factură, dar puteți suna, se poate corecta. Pentru alții dintre voi aici la locul de muncă, o situație care vă intrigă, o situație care vă ține ușor în tensiune pentru că vreți să rezolvați niște lucruri și depindeți de alți oameni. Iar pentru alții dintre voi o colaborare cu o energie feminină astăzi vă ajută să vă eliberați. Cineva s-ar putea să fie în preajma voastră îngrijorat sau să aibă nevoie de ajutorul vostru și veți putea oferi sprijin. De asemenea, voi puteți cere sprijin astăzi pentru că sprijinul va fi schimb energetic reciproc și veți rezolva o situație care va cauza stres. Vi se îndeplinește o dorință, unora dintre voi reușiți ceva, ceva ce nu ați fi sperat să rezolvați. Aici este cunoașterea, este ceva protejat din trecut, poate unii dintre voi aveți o discuție astăzi,
Un lucru la care înainte nu aveați acces devine astăzi pentru voi tangibil, concret, iar pentru alții dintre voi să aveți grijă. Dacă este aici un scenariu de trio amoros, că s-ar putea să fie descoperit. Dacă vă regăsiți în această situație, să fiți vigilenți în cazul în care nu doriți să se afle. Iar pentru alții dintre voi se aplanează un conflict, vă împăcați cu cineva, obțineți un rezultat bun. Va fi o zi de liniște. Reușiți până la urmă să vă liniștiți. Pot fi și niște bani, pot fi și niște promisiuni făcute de unii, de alții, pentru o ofertă de serviciu sau pentru niște bani. Cineva a zis că vă ajută sau trebuie să vă înapoieze niște bani. Veți rezolva și acele provocări. Predispoziția este una bună, mai ales că îl vom avea pe Uranus în conjuncție cu Mercur, care ne aduc căi inedite de a soluționa lucrurile. Vreau apreciere la locul de muncă și veți avea, cineva nu vă laudă poate sau nu vă arată recunoștință, apreciere public, dar vă apreciază în sinea sa. Mulțumesc tare mult, trec la următorul semn. Pentru Balanță, mesajul pentru astăzi este Magnolia. Stimă de sine și noblețe. Nu este nimic nobil în a te compara cu alții. Înțelepciunea și puterea ta vine din a te compara cu tine, cel de ieri, dar și cu tine, cel de mâine. Ce ai făcut și ce poți face de acum înainte. Stima de sine. Nu te judeca aspru astăzi. Nu pune presiune pe tine. Nu te desconsidera și nu te subestima. Orizont îndepărtat. Nu te subestima pentru că vei reuși să rezolvi o situație, chiar dacă astăzi pare că nu te poți mișca, chiar dacă poate astăzi pare ceva de nerealizat. Avansezi. Vei avea un progres. Vei avea parte de un progres. 4 de monede. 10 de cupe. Magicianul. Poate fi o chestiune legată de locul de muncă, unde simți că lucrurile poate nu avansează, însă uite că ești apreciat și ți se va și spune acest lucru. Pentru alții dintre voi poate fi nevoia de a fi văzuți, validați și lucrurile se întâmplă. Sau voi, sufletul vostru astăzi simte nevoia de apreciere și într-adevăr lucrurile se întâmplă în curând. Cavalerul de bâte și Asul de cupe. Dar nu puneți condiții. Nu apăsați accelerația foarte tare. Să ne amintim că există tensiune între Marte și Pluto, care vrea și vrea. Avem această energie de Gemeni, mai mult. Încercați să lăsați lucrurile să se desfășoare într-un cadru mai natural și să nu mai comparați lucrurile, nici măcar pe voi cu o altă persoană, pentru că fiecare dintre noi vorbește prin percepția proprie șlefuită de subconștientul nostru. Lucrurile pentru voi aici se derulează și se derulează într-un ritm chiar foarte bun. Asul de cupe, puteți întâlni pe cineva, ajungeți să vă simțiți împliniți, până la urmă s-ar putea unii dintre voi să reacționați ca niște copii în anumite ipostaze și veți zâmbi gândindu-vă la abordarea pe care ați avut-o. Este un drum care va aduce bucurie astăzi, o revedere, o discuție, comunicarea cu cineva care poate până acum a fost neschimbată. Există un potențial uriaș de schimbare aici în legătură cu lucruri la care vă gândiți voi cel mai mult în acest moment. Poate fi și vindecare la nivel de corp fizic. Potențial de schimbare uriaș. Mai durează un pic, în curând. Eu vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru Scorpion, să vedem ce ne spune energia astăzi. Este o zi cu o vibrație spirituală. Iris, curcubeu și mesaje. Că plouă, așteaptă. Iese curcubeul. Dacă este întuneric, ai stelele. Te pot ele ghida prin lumina lor. Uită-te după stea. Există aici ceva ce urmează să se întâmple. Nu îți pierde încrederea. Apare și soluția pentru tine. Vei ști ce să faci și ce să spui, dar și când, pentru că l-avem pe Saturn acolo, în dialog cu Uranus. Gânduri.
gândurile cuiva care sunt la tine astăzi. Tu te gândești la cineva și cineva se gândește la tine. Și este aici o situație, este o istorie, este o încărcătură emoțională, vorbind despre sentimente, dar este și o tentă de sacrificiu la mijloc, cumva o ușoară mentalitate de victimă sau niște așteptări prea mari din partea unuia dintre voi. Cineva se gândește la tine astăzi, posibil să nu fiți împreună pentru că avem numărul turnului, dar această separare din acest moment prezent vă ajută pe voi, cât și pe cei de care poate v-ați despărțit, să treceți la o etapă, la un alt nivel, să ajungeți la o potențială relație dintre voi doi mult mai profundă, adaptată la zilele noastre și la energia momentului prezent. Dacă sunteți singuri, să știți că cineva v-a remarcat aici. Dacă vă gândiți la o chestiune, la serviciu, aveți vreo provocare cu vreo energie feminină, graba strică treaba. Nervii nu sunt astăzi aliatul nostru numărul 1. 6 de cupe. Uite, există sentimente și potențial de împăcare aici și așteptări, exact cum am spus, poate prea mari. 2 de monede. Cântăriți o situație, ce interesant, și 9 de monede. Această separare, pentru că energia cuiva este aici foarte predominantă, are ca scop și ca sens faptul că voi trebuie să învățați cumva să vă purtați singuri de grijă sau este această energie a momentului prezent prin Pluton Vărsător care ne ajută să ne eliberăm de codependență, să acționăm și noi singuri, să ne purtăm singuri de grijă. Cântăriți o situație, vreți să luați o decizie, tindeți mai mult către o direcție anume, așteptați voi un semn, așteptați voi să se întâmple ceva și în funcție de evenimentele care s-ar putea întâmpla, atunci veți ști și voi cum să acționați. Unii dintre voi ardeți de nerăbdare și atenție, să nu acționați imprudent, pentru că s-ar putea ulterior să vă declanșeze emoțional dacă rezultatul, să spunem, nu este cel așteptat. Dacă vorbim despre carieră, despre serviciu și aveți nevoie de sprijinul, de ajutorul cuiva, vă simțiți copleșiți de responsabilitățile zilnice, să știți că mai degrabă oamenii din jurul vostru vor face promisiuni, dar nu vor trece și la fapte. Voi singuri rezolvați astăzi ceva și aveți această șansă de a o lua de la început. Cumva se premeditează energetic o interacțiune între voi și cineva drag sau o soluție optimă la o provocare în care poate vă regăsiți acum. Inclusiv niște bani, niște resurse materiale aici vin către voi dacă cumva a existat o întrerupere în această direcție, fie v-au scăzut veniturile, fie simțiți voi nevoia de mai mult sau aveți nevoie de mai mult în aceste zile. Uitați-vă după stele. Steaua vine cu soluție, steaua vine cu nodul nord, cu pământ, cu lucru concret, cu timp și cu bani, dar și cu stimă de sine. Să nu uităm, așa cum am spus, că Venus a fost cea care i-a dat lui Paris mărul de aur, mărul discordiei. Deci aici aveți de ales între a face ceva așa cum vă doriți sau a face ceva corect. Și veți vedea că spre sfârșit de lună, adică practic mâine, pe 31, vă vine o idee, vă vine în minte un lucru formidabil, inspirație, ceva genial prin care vă veți lămuri într-o anumită privință. Eu vă mulțumesc tare mult, trec la următorul semn. Pentru Săgetător, să vedem ce ne spune energia. Puritate, bucurie și inocență. Momentul prezent este plin de puritate, de bucurie și de inocență. Dacă ești atent, vei vedea aceste lucruri. Atenție să nu scăpați din vedere astăzi niște lucruri bune. Dacă aveți provocări, o zi mai tensionată, o zi în care ceva vă supără, uitați-vă la lucrurile care sunt cu adevărat importante, precum sunt sănătos, am o casă unde să stau, treburi de genul acesta. Totuși există lucruri foarte existențiale, dar să știți, care vă ajută pe voi să vă reprogramați subconștientul. Vă dă această aura a înțeleptului și puteți accesa înțelepciunea din voi înșivă. Guvernatorul vostru este acolo în Gemeni. S-ar putea să fiți în următorul an destul de indeciși, destul de altfel decât ați fost până acum, tocmai pentru că trebuie să cercetați mai mult, dar să vă cunoașteți și în altă modalitate față de cum vă știați până acum. Orizontul îndepărtat.
o soluție, un drum, planuri de vacanță pe care le aveți, poate nu reușiți să mergeți către o anume destinație și trebuie să vă mulțumiți cu altă destinație, iar bucuria vine din faptul că totuși veți pleca într-un concediu. Cavalerul de monede, 6 de bâte, 2 de cupe, 5 de spade. Un conflict. Poate fi ceva legat de o relație la locul de muncă, unde aveți nevoie de apreciere. Relația cu ai voștri colegi sau cu cineva anume. Aveți nevoie de ajutor pentru a termina mai repede niște lucruri sau sunteți sub niște termene limită și cumva există aici un mic conflict despre cine ce face, pentru că nu toată lumea își face foarte bine treaba. Veți reuși să rezolvați aceste lucruri, voi faceți ce puteți, faceți ceea ce aveți voi de făcut, pentru că lucrurile vor ieși în lumină și fără efortul vostru și fără energia voastră și fără stresul vostru. Pentru alții dintre voi aici s-ar putea să fie un mic conflict, poate cu partenerul de viață, care vă judecă pe nedrept, vă acuză pe nedrept sau pur și simplu vă neîndreptățește într-o oarecare măsură. Dar veți avea argumente foarte solide și foarte realiste să aveți o discuție prin care să faceți lumină în povestea asta și să impuneți respect. Pentru alții dintre voi, în viitorul apropiat, veți primi o veste de la cineva cu care nu ați mai vorbit de mult timp, care vă este în suflet. Vă purtați așa cumva reciproc în suflet, doar că aici unii dintre voi vă gândiți, dar oare cum s-ar putea întâmpla? Nu contează cum, contează că se poate întâmpla. Și asta trebuie să fie energia care să vă alimenteze pe voi. Iar pentru alții dintre voi, poate lucrurile acasă merg bine, dar simțiți nevoia să vă împliniți mai mult la nivel profesional pentru că ați acumulat experiență. Ați acumulat experiență și uite că în viitorul imediat apropiat, în termen destul de scurt, veți avea o șansă să puneți în aplicare tot ceea ce știți, tot ceea ce ați învățat pentru o poziție mai bună, pentru o funcție mai bună, pentru un serviciu mai bun. Atenție la aceste discuții pentru că este energia aceea de tip mărul discordiei, este o condiționare aici. Te iubesc dacă faci asta pentru mine. Să nu cădeți în capcană pentru că există și acea quadratură dintre Chiron și Pluton care ne spune lasă deoparte vechiul mod de a face lucrurile. Vei vedea că toate încep să se aranjeze, dar într-o altă ordine, fără să mai fie nevoie să lupți tu pentru ceea ce meriți. Iar aici, pentru alții dintre voi, mai poate fi un examen. Atenție la oboseală, să nu vă stresați dacă aveți de dat vreo probă, vreun examen, treburi de genul acesta. Atrageți niște bani, niște venituri în plus. Urmează să încasați sau pur și simplu obțineți niște bani. Eu vă mulțumesc tare mult, vă urez o zi minunată, trec la următorul semn. Pentru Capricorn, să vedem ce spune energia. Iris, ne-a urmărit această carte. După ploaie apare curcubeul. Dacă este întuneric, uită-te după stele. Un necunoscut. Poate apărea cineva necunoscut în viața voastră, puteți cunoaște pe cineva, unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi să nu vă pierdeți încrederea, pentru că veți găsi o soluție optimă la nevoile voastre imediate. Un om abundent. Poate fi ceva de genul. Se transformă o situație și acolo unde credeți că nu aveți forță să acționați, veți avea. Este energie masculină. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că dacă o relație nu funcționează bine acum, să vă eliberați, să lăsați lucrurile să plece din viața voastră pentru că altcineva mai bogat, dar la nivel spiritual sau poate și în planul fizic, mai organizat, mai matur, este pe punctul de a intra în viața voastră. Iar pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că cineva care le are pe toate și le știe pe toate, astăzi vă poate întinde o mână de ajutor. Aici avem moartea, transformarea, o perioadă de tranziție. Chiar dacă sunteți doamne, uite că astăzi s-ar putea să acționați și să faceți niște lucruri care sunt necesare pentru bunul mers al vieții voastre.
Pajul de bâte. Motivația de a face lucrurile care trebuie. Uite, împărăteasa. Justiția. Și cavalerul de spade. Voința și determinarea de a porni o acțiune care îți întoarce rezultatul mult dorit, mult visat, potrivit pentru tine. O discuție despre niște bani, o negociere care se poate face acum, de unde tu poți să ridici capul, pentru că este vorba despre timpul tău, banii tăi, munca ta și stima ta de sine, care vrei să fie apreciate. Și trebuie să ai curaj să spui aceste lucruri și, în primul rând, să te apreciezi tu pe tine. La nivel de relație, aici s-ar putea să fii într-o relație cu cineva sau într-o situație care strigă imaturitate și tu vrei ca lucrurile să crească, să se maturizeze, să devină mai stabile, însă în acest moment omul cu care tu ești este în această etapă de care poate are nevoie pentru a se convinge pe sine sau crește în timpul său. Se maturizează sau suntem diferiți? Se maturizează mai greu sau suntem diferiți? Chiar dacă are o anumită vârstă, nu înseamnă și că este matur. Alții dintre voi veți avea ocazia să vă faceți dreptate într-o anumită privință. Poate fi o chestiune legată de casa voastră, să reparați ceva. Pentru alții dintre voi, atenție la grabă, atenție la șofat, atenție pur și simplu cum șofați astăzi, să nu vă grăbiți. Un mesaj neașteptat care pur și simplu întoarce o situație și te bucură enorm de mult, iar astăzi vei avea parte de o situație corectă. Acțiunile tale îți pot întoarce astăzi o situație corectă și poți obține niște beneficii majore, așa cum îți dorești tu. Dacă există aici o lipsă de comunicare între tine și cineva cu care nu ai mai vorbit de mult timp sau de care te-ai despărțit, stă pe gânduri și este pe punctul de a acționa. Cineva stă pe gânduri, este pe punctul de a acționa și când va acționa, va veni brusc, realmente neașteptat. Să ne amintim că urmează conjuncția dintre Mercur și Uranus și acolo pot apărea discuții neașteptate, comunicare venită așa din neant sau gânduri. Voi să vă așteptați la ceva și să vă treziți că situația asta într-o altă manieră, ceva de genul acesta. Dar ideea este aceasta de bază pentru voi astăzi. Veți vedea curcubeul și uitați-vă după stea. Veți fi ghidați să faceți niște lucruri, veți găsi o cale să duceți la bun sfârșit ziua, planurile. Atenție că s-ar putea să fie aici o situație să vi se facă o mică nedreptate și trebuie să aveți curaj să corectați acea nedreptate, să vă faceți singur dreptate astăzi. Eu vă mulțumesc tare mult. Să aveți o zi minunată, trec la următorul semn. Pentru Vărsător, să vedem ce ne spune energia astăzi. Voi aveți ambii guvernatori în aspect favorabil astăzi, tată și fiu. Ceva ancestral, un conflict mare pe care îl evitați sau îl aplanați. Poate nu-i conflict, poate este un stres. Ceva ce vreți să faceți, care vă displace, dar până la urmă, uite, se soluționează. Cartea pentru voi astăzi este devotament și dorințe îndeplinite. Viitorul aparține acelora dintre noi care cred în visurile lor. Visează mare. Astăzi îndrăznește. Asta este energia pentru Vărsător în acest moment. Astăzi poți fi tu. Îndrăznește. Este chiar o zi foarte potrivită pentru ca tu să pui în practică, în aplicare, niște lucruri pe care le gândești de ceva timp. Venituri neașteptate. Poate atunci când am avut sextilul dintre Mercur din Taur și Saturn din Pești, la început de săptămână, ceva ce a început luni sau ceva ce poate nu ai rezolvat luni, astăzi capătă formă, se soluționează. Sau pur și simplu primești niște bani sau sentimentele tale sunt validate pentru că banii sunt legați de iubire. Astăzi primești afecțiune și iubire. Cavalerul de monede, 6 de bâte, asul de spade și pajul de monede. Încet, încet îți revii. Cumva
Se întâmplă ceva atât de interesant și de bun pentru tine încât nici nu-ți vine să crezi. Ai o reușită foarte bună astăzi. Poate fi o propunere de colaborare. Poate fi în instanță sau în legătură cu niște documente. Să fie totuși cu impact legal, să fie documente cu ștampilă parafă, contabil, notar. Ai un succes, lucrurile progresează și se schimbă și pot fi chestiuni pe care le-ai moștenit din familia ta, le-ai preluat, nu știu, prin moștenire karmică, energetică, care sunt pe punctul de a se soluționa. Sau tu trebuie acum să-ți îndrepți atenția, toată atenția către aceste lucruri, pentru că se eliberează din câmpul tău energetic această datorie karmică și pot veni către tine foarte mulți bani, dar și o relație fabuloasă cu cineva. Iar pentru alții dintre voi există aici o decizie care este pe punctul de a fi luată. Cineva vrea să acționeze și este hotărât în ceea ce te privește, doar că o face mai lent. Are nevoie de timp și de spațiu persoana aceasta să acționeze pentru a se asigura că lucrurile sunt făcute ca la carte. Este o energie foarte saturniană aici pentru voi, pentru că nu vrea să mai strice lucrurile sau pentru că pur și simplu această persoană se protejează într-o oarecare măsură. Este un pic mai fricoasă și își ia măsuri de precauție. Asul de spade poate fi un mesaj, o veste, o informare care te bucură. Este ceva bun, extraordinar de bun. O înștiințare bună. Semnarea unor acte, o achiziție care te bucură. Ai un câștig de cauză, pot fi chestiuni internaționale, poți aplica pentru o rezidență, pentru o viză, reușești să-ți faci niște documente, acte de identitate, toate aceste lucruri funcționează. Pentru alții dintre voi este un venit, o datorie, dar care vine prin copiii voștri, ceva ce li se datorează lor. Poate fi vorba despre o custodie, poate fi vorba despre o pensie alimentară, iar altora dintre voi vi se oferă o șansă să evoluați și să creșteți. Poți inclusiv cunoaște pe cineva nou. Important este să nu te schimbi tu, să fii tu cel care ești bun la suflet cu setul tău de valori, pentru că asta va inspira această persoană. Nu poza și nu fi tu diferit doar pentru a impresiona pe cineva. Sunt venituri în plus din ceva genial. Vă vine efectiv o idee care vă ajută de acum înainte să vă simțiți foarte bine, să vă recăpătați voi cumva încrederea în voi înșivă, pentru că există aici un nume și un renume pe care îl aveți de păstrat sau de păzit. Și această zi pur și simplu își deschide larg ușile către o nouă oportunitate, o mare oportunitate care este pe punctul de a se materializa în viața voastră. Poate fi achiziție de mașină nouă, schimb mașina veche pe mașină nouă, îmi iau una mai mare, și asta poate fi. Sau mă mut într-o casă mai mare. Și acest lucru se poate întâmpla. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, trec la următorul semn. Pentru pești, să vedem așadar ce ne spune energia. Voi îl aveți pe Saturn în pești, care face astăzi aspectul acela favorabil cu Uranus din Taur. Ceva legat de resursele voastre materiale, de zona aceasta de afaceri, poate deveni concret pentru voi. Puteți călători în interes de serviciu unii dintre voi sau pur și simplu apar șanse noi, ocazii noi să vă creșteți veniturile. Unanimitate și armonie este mesajul pentru voi. Cel care trăiește în armonie cu sine însuși sau însăși trăiește în armonie cu universul. Pentru voi energia este una lină, este una care vă ajută să materializați foarte ușor. Este o zi norocoasă pentru voi, în care pot apărea șanse, pot apărea discuții, se pot întâmpla lucruri care vă aduc bucurie. Să vă găsiți liniștea. Un mesaj. Putem avea aici progres, primiți niște mesaje sau trimiteți, faceți voi o notificare care oferă un rezultat bun. A venit timpul să progresați sau să comunicați cu cineva sau să plecați la un drum, dar care este oficial, se oficializează ceva. Avem un rege de spade, avem un rege de monede, un 6 de bâte,
și judecata. Poate unii dintre voi aveți pe rol o acțiune în instanță unde veți avea un câștig de cauză. Pentru alții dintre voi poate oscilați între două energii sau între două lucruri, două servicii pe care vreți să le faceți sau la care vă gândiți acum, două joburi. Orice ați alege voi în acest moment, la nivel spiritual este bine pentru voi pentru că vă aduce creștere. Doar că una dintre aceste direcții vă stimulează la nivel mental, vă ajută să vă deschideți mintea, să evoluați, iar cealaltă vă oferă siguranță, vă oferă confort. Una este în afara zonei de confort și vă împinge către educație înaltă, către înțelepciune, iar cealaltă vă asigură un trai confortabil. Pentru alții dintre voi veți discuta ca de la egal la egal cu cineva. Sau, dacă nu ați discutat și cineva nu s-a comportat conform așteptărilor voastre și v-a tratat nedrept, nu s-a purtat cu voi corespunzător, în această zi veți vedea că treburile se schimbă puțin și că lucrurile sunt în favoarea voastră, vi se face cumva dreptate. Dacă aveți o provocare cu frații, dacă lucrați aici sau sunteți în plină desfășurarea unei succesiuni, chestii de genul acesta, se pare că discuția va fi despre cine cât merită mai mult și nu că mie mi se cuvine mai mult. Încercați, exact cum spune și această carte, să fiți în armonie, să nu vă certați, pentru că veți avea un câștig de cauză. Dacă sunteți voi neîndreptățiți, faptul că astăzi sunteți empatici și că aveți această capacitate de a fi foarte înțelepți, vă întoarce o victorie nemărginită și nebănuită. Pentru alții dintre voi poate fi aici gândul la o extindere și la nivel de serviciu, dar și la nivel de carieră. Și s-ar putea unii dintre voi să fiți nevoiți să vă relocați pentru a vă putea câștiga mai bine traiul sau creșterea financiară să vină pentru unii dintre voi din mediul online și să aveți parte de o colaborare, de o idee care odată a apărut în viața voastră, ia repede amploare și vedeți repede rezultate. 2 de cupe, o alegere. Este o zi care vă ajută să vă împliniți, atât la nivel mental, cât și la nivel financiar, dar și sufletește. Comunicați cu cineva. Fie sunt 2 oameni în viața voastră și va fi foarte important să vă ascultați intuiția, să treceți dincolo de orgoliu și să faceți alegerea corectă. Fie este vorba despre faptul că iubirea învinge totul cumva astăzi aici și cineva care s-a purtat neadecvat și poate a făcut abuz de putere, conștientizează acest lucru și își schimbă comportamentul astfel încât voi să vă simțiți în siguranță. Pentru alții dintre voi aici cineva vă oferă sprijin, ajutor sau prin intermediul unui grup de prieteni, astăzi puteți cunoaște pe cineva sau aflați o veste despre cineva cu care nu ați mai vorbit de ceva timp. Și acel lucru vă bucură. Și este judecata, o împăcare, gândul că putem sta din nou de vorbă, ca de la egal la egal, ca de la suflet la suflet, fără a avea nimic de împărțit. Iar pentru cei care sunteți singuri, așa într-o adunare, undeva la un curs sau pur și simplu într-o adunare în mediul online, poate, puteți cunoaște pe cineva cu care să intrați în relație acum. Poate aveți legătură cu un semn de pământ sau cu un scorpion, sau cu un vărsător, mai poate fi aici un leu. Este o bucurie de copii. Sau poate primiți o vizită de la copiii voștri și acest lucru vă umple sufletul de bucurie. Ceva ce are legătură cu copiii voștri. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc tuturor să aveți o zi minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!